ai zis aici? Of, ce mă bucur să te văd, ai avut o idee foarte bună să venim. Am fost surprinsă că ți-a primit mesajul. Hai că eu mă culc. Noapte bună, surioară mare. Noapte bună, surioară mică. Știi ce? Poate că divorțul chiar e singura opțiune, pentru că eu nu mai pot. Atunci fă-o, depune actele, nu o să te opresc. Bine, o să le ai pe birou luni dimineață. Poate că nu era timpul potrivit. Știi cum se spune, sunt mai mulți pești în baltă. Da? Asta ți-ai spus când m-ai aruncat din viața ta? Că aș vrea să te înlocuiesc? Oprește mașina, vreau să ies. Ema, lasă-mă să ies în numele Lui Dumnezeu. Potoliște-te, gagas! Nu mai spune așa! Mai abandona, nu pe tine, că mai suntem apropiate! Nu am vrut să te abandonez. Mi-am petrecut toată viața punându-i pe alții înaintea mea. Mai ales pe tine. Nu am vrut să te abandonez. Doar am vrut să mă salvezi pe mine. Ah! Și eu te iubesc, surioară mare. Ai avut o idee foarte bună să venim aici. Nu credeam că o să accepti invitația. Glumești, uite ce voiam, ba chiar mai bine. Agas, am ceva să spun. Suntem norocoase să ne avem una pe alta. Hei, Agat! E Emma. Ce am mai făcut acum? Nu, mama, e Emma la telefon. Vai, bună, draga mea, de când nu te-am mai auzit? Cum ești? Sunt bine. Vrei să-i spun lui Agas că ai sunat-o? Emma, sigur nu pot să vin să te văd? Nu. Pare rău. Ți-am răspuns pentru că am vrut să spun ceva. Chiar m-ai rănit, mamă, și te rog să mă asculți. Am câteva semne, acelea n-au să dispară niciodată. Dar pe dinăuntru sunt cel mai mult marcată. Nu am deloc încredere în mine, mă îndoiesc de cei pe care îi iubesc. Nu suport să vină cineva în spatele meu. Îmi e greu să spun te iubesc. Îmi urăsc reflexia, pentru că o reprezintă pe a ta. Știi cine mai era așa? Hitler? Da, tata. Când mergeam la el acasă, trebuia să ne punem încălțările lipite de perete. Nu mi-am amintesc asta deloc. Nu mi-am amintesc mai nimic despre el, ce drept. Obișnuia să meargă foarte repede cu mașina. Mi-era mai mereu frică. Oh, mi-aduc aminte de geaca lui de piele. Plăcea mereu să le când venea acasă de la muncă. Dacă mea. Ce, crezi că o șela pe mama? Altceva ce putea să facă? Uite, stea căzătoare! Era ca și cum un lanț invizibil ne-ar fi legat încheieturile mâinilor în ziua în care ne-am născut. Așa că dacă tu te scufunzi, mă scufund și eu. Și sunt mult prea atașată de viață pentru ca asta să fie permis. Fii tristă, fiți ambele triste! Atunci fă-o, depune actele, nu o să te opresc. Bine, o să le ai pe birou luni dimineață. Nu